ziua, elevi! Mă numesc Grecu Margareta și vă invit la o lecție de matematică. Astăzi vom învăța adunarea și scăderea numerelor mai mici decât 20, când suma și descăzutul este egal cu 20. Iar acum, luați o poziție comodă, dar și corectă, pentru că începem să învățăm adunarea a două numere mai mici decât 20. Cei doi pinguini, Fulguța și Fulgușor, ne vor ajuta să înțelegem cum să adunăm 16 cu 4. Fulguța a reprezentat numărul 16 cu ajutorul cerculețelor. Ea are o 10 și 6 unități. Să descompunem și noi numărul 16 în 10 și 6. Pentru că are 4 unități, Fulgușor completează unitățile pe care le are Fulguța și astfel completează o 10. Acum, cei doi pinguini au în total 20. Să adunăm și noi cele 4 unități. Termenul al doilea cu 6, unitățile primului termen. 6 plus 4 este egal cu 10, dar împreună cu 10 primului termen avem 20. Să scriem rezultatul. 16 plus 4 este egal cu 20. Să rezolvăm două exerciții de adunare folosind bețișoarele. Câte bețișoare avem? Corect, avem 17 bețișoare. Câte bețișoare am mai pus? Aveți dreptate, încă 3. Probabil ați observat și exercițiul de rezolvare. 17 plus 3. Să adunăm unitățile primului număr, 7, cu unitățile celui de-al doilea termen, 3. 7 plus 3 este egal cu 10. Observați că cele 10 bețișoare, adică unități, pot forma o 10. Sper că v-ați dat seama care este răspunsul exercițiului. Exact, 17 plus 3 este egal cu 20. Acest lucru este confirmat și de cele două legături a câte 10 bețișoare. Câte bețișoare avem în această situație? Corect, 15 bețișoare. Câte bețișoare am mai pus? Aveți dreptate, 5 bețișoare. Să adunăm unitățile primului număr, 5, cu unitățile celui de-al doilea termen, 5. 5 plus 5 este egal cu 10. Observați că cele 10 bețișoare, adică unități, pot forma o 10. Sper că v-ați dat seama care este răspunsul exercițiului. Exact, 20. Lucru confirmat și de cele două legături cu câte 10 bețișoare. Să aplicăm cele învățate pentru a rezolva câteva exerciții. 9 plus 1 este egal cu 10. 19 plus 1 este egal cu 20, deoarece, adunând unitățile 9 și 1, obținem o 10, care, adunată la 10-a primului termen, va da rezultatul 20. 1 plus 9 este egal cu 10. 1 plus 19 este egal cu 20, deoarece, adunând unitățile 9 și 1, obținem o 10, care adunată la 10-a primului termen va da rezultatul 20. Pentru că 8 plus 2 este egal cu 10, 18 plus 2 este egal cu, corect, 20. Pentru că 2 plus 8 este egal cu 10, 12 plus 8 este egal cu, adevărat, 20. Pentru că 5 plus 5 este egal cu 10, 15 plus 5 este egal cu, corect, 20. Schimbând locul termenelor, obținem exercițiul 5 plus 15 este egal cu 20. Cei doi pinguini, Fulguța și Fulgușor,
ne vor ajuta să înțelegem cum să realizăm exercițiul de scădere. 20 minus 4. Fulgușor are 20. Fulguța poate scădea cele 4 unități dintr-o 10. Cum? Priviți exercițiul. A descompus numărul 20 în 10 și 10. Cele 4 unități le va scădea dintr-o 10. Observăm că a rămas o 10 și 6 unități, care împreună formează numărul 16. Deci, 20 minus 4 este egal cu 16. Să rezolvăm două exerciții de scădere, folosind bețișoarele. Observați și spuneți-mi câte bețișoare avem. Corect, 20. Priviți exercițiul. Cât trebuie să scădem din 20? Adevărat, 3. Pentru a putea realiza această scădere, mai întâi descompunem 20 în 10 și 10. Apoi, voi descompune o 10 în unități. Acum, lesne putem scădea 3 din cele 10 unități. 10 minus 3 este egal cu 7. O 10 și 7 unități formează numărul 17. Am scris și rezultatul. 20 minus 3 este egal cu 17. Să rezolvăm al doilea exercițiu. Câte bețișoare avem? Corect, 20. Priviți exercițiul. Cât trebuie să scădem din 20? Adevărat, 5. Pentru a putea realiza această scădere, mai întâi îl descompunem pe 20 în 10 și 10. Apoi, voi descompune o 10 în unități. Acum, lesne putem scădea 5 din cele 10 unități. 10 minus 5 este egal cu 5. O 10 și 5 unități formează numărul 15. Am scris deja și rezultatul exercițiului. 20 minus 5 este egal cu 15. Să aplicăm cele învățate pentru a rezolva câteva exerciții de scădere. 10 minus 1 este egal cu 9. 20 minus 1 este egal cu 19, fiindcă dintr-o 10 vom scădea 1, iar rezultatul 9 îl vom aduna cu 10. 10 minus 9 este egal cu 1. 20 minus 9 este egal cu... Corect, este egal cu 11. Cum am obținut? Foarte simplu. Dintr-o 10 vom scădea 9, iar unitatea rămasă o vom aduna cu 10, obținând 11. 10 minus 3 este egal cu 7. Deci, 20 minus 3 este egal cu 17. 10 minus 7 este egal cu 3. Deci, 20 minus 7 este egal cu, corect, 13. 10 minus 4 este egal cu 6. Deci, 20 minus 4 este egal cu, corect, 16. 10 minus 6 este egal cu 4. Deci, 20 minus 6 este egal cu, adevărat, este egal cu 14. Priviți fluturașii aceștia nostimi. Ei se pot așeza pe această floare, dar dacă suma numerelor de pe aripile lor este egală cu 20. Să vedem care dintre ei se va așeza. Suma numerelor de pe aripile primului fluturaș este, corect, 18. Să verificăm. Nu s-a așezat, deci să urăm drum lin fluturașului. Suma numerelor 13 și 7 este 20. Să verificăm. 12 plus 7 este egal cu 19. Să observăm. A zburat fluturașul. 11 plus 9 este egal cu 20. Să verificăm dacă va reuși
fluturașul să scuture polenul. Bravo, dragii mei, sunt mândră de voi! Priviți cele 3 numere. Să scriem toate adunările și scăderile posibile cu numerele acestea. Scriem un exercițiu de adunare. 2 plus 18 este egal cu 20. Schimbăm locul termenelor și vom obține exercițiul. 18 plus 2 este egal cu 20. Pentru a scrie exercițiile de scădere, efectuăm probele exercițiilor de adunare. Deci, 20 minus 2 este egal cu 18, iar 20 minus 18 este egal cu 2. Priviți alte 3 numere. Să scriem toate adunările și scăderile posibile cu aceste numere. Scriem un exercițiu de adunare. 6 plus 14 este egal cu 20. Schimbăm locul termenelor, astfel obținem exercițiul 14 plus 6 este egal cu 20. Pentru a scrie exercițiile de scădere, efectuăm probele exercițiilor de adunare. 20 minus 4 este egal cu 16, iar 20 minus 16 este egal cu 4. Acum să rezolvăm o problemă. Sandu avea 20 de lei. Pentru jucărie, el a plătit 17 lei. Ce rest a primit Sandu? Citim încă o dată condiția problemei. Sandu avea 20 de lei. Pentru jucărie, el a plătit 17 lei. Citim întrebarea problemei. Ce rest a primit Sandu? Ce fel de problemă este aceasta? Aveți dreptate, este o problemă de aflare a restului. Prin ce operație se află restul? Corect, prin operația de scădere. Să scriem exercițiul de rezolvare. 20 minus 17 este egal cu 3 lei. Sper că ați reușit. Răspunsul este 3 lei. Să scriem și răspunsul. Dacă v-ați descurcat destul de bine, vreau să văd cum vă veți descurca și la alte câteva probleme. Din cei 20 de pași pe care trebuia să-i facă ariciul, între cele 2 ciuperci, el mai are de realizat încă 13. Câți pași a făcut? Observați că distanța de 20 de pași reprezintă suma, adică distanța totală, iar 13 reprezintă unul dintre termeni. Ați înțeles deja că avem o problemă de aflare a termenului necunoscut. Să scriem exercițiul de rezolvare. 20 minus 13 este egal cu? Corect, este egal cu 7. Din cei 20 de pași pe care trebuie să-i facă iepurașul, între cei 2 copaci, el a realizat 14. Câți pași i-au rămas? Observați că distanța de 20 pași reprezintă suma, adică distanța totală, iar 14 reprezintă unul dintre termeni. Să scriem exercițiul de rezolvare. 20 minus 14 este egal cu? Corect, este egal cu 6. Buburuza a făcut și ea 5 pași. I-au rămas încă 15. Câți pași va face buburuza în total? Prin ce operație veți afla totalul? Exact, prin operația de adunare. Să scriem exercițiul de rezolvare. 5 plus 15 este egal cu 20. Aceste ființe drăgălașe vă mulțumesc și vă urează drum bun. De ce? Pentru că veți realiza o călătorie cu trenul. Să vedem! În aceste trenuri vor putea urca doar cei care vor completa spațiile libere cu numerele lipsă.
numerele care stau unul sub altul trebuie să aibă suma 20. Să găsim primele două numere. 20 este egal cu 1 plus 19. 20 este egal cu 2 plus 18. 20 este egal cu 3 plus 17. Este egal cu 16 plus 4. Este egal cu 5 plus 15. 20 este egal cu 14 și 6. 20 este egal cu 7 și 13. Este egal cu 12 și 8. Este egal cu 9 și 11. Este egal cu 10 și 10. Să completăm și cel de-al doilea tren cu numerele lipsă. 20 reprezintă suma numerelor 20 și 0, 19 și 1, 18 și 2, 17 și 3, 16 și 4, 15 și 5, 14 și 6, 13 și 7, 12 și 8, 11 și 9, 10 și 10. Felicitări! Să urcăm virtual în unul dintre aceste două trenuri. De ce? Pentru că merităm o călătorie, dar și pentru că lecția a luat sfârșit. Trebuie să plecăm la pauză. Acum sunt mai liniștită pentru voi. Rămân încrezătoare că veți putea realiza adunări și scăderi de acest fel. Iar pentru a fi mai bun la matematică, e nevoie să exersați. Dragii mei, vă mulțumesc pentru participare activă. Pe curând!